Știm foarte bine că vinurile de Recaș actualmente se exportă în foarte, foarte multe țări din Europa și din lume. La Recaș eu sunt convins, după 31 de ani de activitate aici sau după 56 petrecuți pe aceste dealuri, de copil am fost aici, de la 9 ani am venit prima dată pe dealurile astea, sunt convins că va merge. Aici la Recaș e un loc binecuvântat de Dumnezeu. Vinurile din Banat devin tot mai cunoscute pe piața internațională. Orice turist care trece prin Banat ar trebui să guste din aromele specifice acestor locuri, mâncăruri gustoase și un vin bun. Tradiția vinurilor bănățene este de sute de ani. Dealurile din Banat au fost cunoscute din cele mai vechi timpuri pentru că aveau un pământ bun și o climă blândă, soare și ploi atât cât trebuie ca strugurii să se coacă bine, să fie dulci și parfumați, iar din ei să se stoarcă mustul cel mai aromat.